Давай. Нормально. Поплачем чуть-чуть или как? За кого? За юстицию? За юстицию, конечно. За быструю. Да. Правильно. Да. Караул. Сегодня в очередной раз, у нас ничего не случилось, сегодня в очередной раз процесс той жалобы адвокатов, что судебный процесс, который возобновили против нашего лидера Рината Усатова, сегодня заседание. Мы последний раз были, когда судья и адвокат, и прокурор потребовали, чтобы вернулся в страну Горбунцов, который является в процессе. Значит, мы сегодня, как говорил Ринат Усатый, заявлял уже в своем прямом эфире, когда вышел в Фейсбуке, что не будут собираться люди, не будут люди приезжать. Он попросил, чтобы люди не приезжали. Но в протест, взамен этого, мы принесли венки, где написано четко на них, что у нас нет юстиции, у нас нет правосудия. Это как мини-протест взамен тех людей, которые до сих пор приезжали сотнями, тысячами и протестовали. Люди сегодня снова готовы были приехать и хотят приезжать. Просто Ринат сказал, что просто не хочет, чтобы люди ехали, предпраздничное настроение и протестовали. Мы надеемся все-таки на то, что адвокаты, не надеемся, больше уверены, что и знаем, что Рината Усатый не виноват по этому делу. Адвокаты докажут его невиновность, а Горбунцов, который пошел на сговор с правящим режимом и с властью, никогда в страну не вернется, потому что те, которые его заказывали, те, которые организовывали его заказное убийство против него, те сегодня с ним, он с ними сегодня и ведет переговоры, и он с ними сегодня дружит. Поэтому мы сейчас поднимемся наверх, подождем, чем закончится сегодняшний процесс. И я думаю, после этого адвокаты добавят пару слов и скажут, какие есть еще моменты по делу. Это вы зашли, для чем решеденца депутата Сибикуары Дескисовщик, он решеденца президент авокатий Леон Черга, президент. Авокату Анатолий Страти, президент, прокурору Віталій Бусюк, прокуратура Кубатель Кримінітації організації Шкрімні Спеціалі, президент. Авокату Моломан Александру, інтересили Горбунцов Герман, мандат есть они сатула материали каузи. Авокату Александру Моломан, мандату лафостаник сат, лачери ряди пусы прин, потемели в канчеларии. Интересили партнерзати Герман Горбунцов. Решение носил 14. Садукова конечности мандат. Пентру акцептаря каритати де авокат. Так кореспонди ригорилор модификарилор легислации привели ла семнаре. Дупа кад ведио мандату есть де человек, кари nu mai poate fi acceptat, deoarece Curtea Supremă de Justiție s-a expus că mandatele sunt de stil vechi și nu pot fi acceptate. Și imediat punem în discuție acest aspect, vă rugăm reprezentanța reprezentanții Mass Media, confruntate cu prevederile articolului 316 Codul de Procedură Penală, să încetați înregistrarea video-audio. Vă mulțumim. Deci la ședința de astăzi, judecătorul de instrucție iarăși a examinat o serie de cereri care au parvenit din partea părții apărării, în special deși în ședințele de data trecută nu s-a solicitat prezentarea unor careva materiale suplimentare din cauză penală, fără a fi existat alte careva temeiuri sau motive noi, în această ședință părțile au solicitat prezentarea tuturor materialelor cauzei penale, și anume nu doar a cauzei penale în privința căreia a fost reluată urmărirea penală și temei care a fost contestat de către avocați, dar și materialele cauzei penale pornite recent de către Procuratura Generală. Ceea ce, în opinia noastră, este o tendință de a face cunoștință cu materialele
urmăririi penale care sunt confidențiale și care conțin acele probe acumulate de către organul de urmăriri penală și nu, de fapt, examinarea unei cereri privind reluarea urmăririi penale a unei cauze penale din anul 2011. La acest capitol, instanța a admis parțial cererea apărătorilor. Pentru ședința viitoare va fi escortat de către instanță încă o parte care prezența care va fi asigurată în ședința respectivă și prezentarea unor materiale suplimentare concretizate de către instanță pus în sarcina mea. Отреагировала ли прокуратура на заявление семьи Гаспарян о том, что на господина Проку оказывалось давление, чтобы он дал заявление против Рената Усатова? Din câte cunoaștem noi, Vitalie Proca se află peste hotarele Republicii Moldova și este un fapt notoriu că dumnealui este condamnat pe o infracțiune în România. Eu nu pot să mă expun care a fost influența și posibilitatea influenței asupra lui Proca atâta timp cât el se află într-o altă țară și spășește pedeapsa pentru o infracțiune pentru care a fost condamnat. Sigur că dumnealor fac declarații și în special eu observ că aceste declarații vin mai mult și sunt destinate zonei politicului, din acest motiv nu o să comentez declarațiile lor. Pentru că în anumite declarații pe care le-au văzut, le-au avut dumnealor, am fost vizat precum că am fost la curtea de apel atunci când s-a examinat un recurs în privința lui Davitean. Eu în acea zi nu eram la curtea de apel și este evident că părțile respective fac declarații bazate pe emoții și nu pe fapte reale. Nu ne predostavele documente, de atruchi, prochi, ați întrebat dumneavoastră dacă am avut o reacție la aceste fapte. Sigur că am avut, au fost și sunt audiate persoane care cunosc aceste circumstanțe și reacția respectivă din partea organelor de drept, ea există și se fac acțiuni în acest sens. Budut pe aici zăivlenia preapșină cu galobnămul dealul? Sigur că vor fi administrate absolut toate probe și absolut toate materialele care sunt prezentate de orice parte, nu doar de către Davitean sau alte părți care au făcut referință la anumite declarații în reportaje și în conferințe care au fost efectuate. Ați spus că apărarea are tendință de a se apropia de materialele de cauză recentă. Da, materialele care ar fi interesul. Da, ca să concretizăm, apărarea la judecătoria Rășcani, la moment examinăm o cerere referitoare la anularea unei ordonanțe de reluare a urmăririi penale pe o cauză penală din anul 2011. Totodată, în ședința de astăzi, apărătorul a solicitat prezentarea materialelor cauzei penale, inclusiv pornite în anul 2016. Deci, obiectul cererii făcute de către apărător depășește cu mult solicitările pe care le-a făcut el, de fapt. Adică solicită anularea unor ordonanțe de reluare a urmăririi penale, dar solicitând și să facă cunoștință cu copii cu probele acumulate în cadrul altor urmăriri penale. Cei ce ține de materialul probatoriu, sigur că în condițiile în care urmărirea penală este una confidențială, părților nu le sunt aduse la cunoștință toate probele administrate pe acest caz. Mai mult decât atât, apărătorii au avut dreptul și li s-a asigurat punerea la dispoziție a tuturor materialelor necesare la aplicarea demersului privind măsura preventivă în privința lui Usatui, când au fost anexate probe cu referire la mai mult decât o bănuială rezonabilă că dumnealui a comis infracțiunea respectivă. Deci, în acest sens, apărătorii deja dispun de un probatoriu acumulat în cadrul urmăririi penale, dar observăm că în ședința respectivă, deși se examinează anularea unei ordonanțe de reluare, dumnealor solicit să fac cunoștință cu toate materialele cauzei penale pe acest fapt. Și, iarăși, după cum am menționat și menționez în fiecare ședință, apărătorii au tendința de a solicita și de a tergiversa în toate modurile posibile examinarea prezentei cereri, inclusiv din motivul că, deși avem o ședință stabilită pentru ziua de mâine, apărătorii din start au spus că vor mai avea careva cereri și nu sunt siguri dacă mâine o să putem să examinăm, o să dorească să facă cunoștință suplimentar cu anumite materiale și cred ei că mâine ședința nu va fi lucrativă, încercând să amâne ședința pentru o altă dată. Deci, ca poziție, ținând cont de ședințele precedente și de ședința în care am fost prezenți cu toții, astăzi consider că și în ședința de mâine apărătorii vor încerca amânarea ședințelor de examinare a plângerii depuse de către ei pentru altă dată. Poziția dumneavoastră pe care apariția
avocatului domnului Gurpânțov. Este o poziție care a fost de fapt luată de către instanța de judecată, să fie prezent și un apărător sau partea vătămată în acest sens, deci prevederile actuale ale codului de procedură penală impun o asemenea obligație pentru a fi prezente toate părțile cointeresate și aici vorbim despre o parte vătămată, altceva nu pot comenta decât prevederile legale. Administrații, procurorul susține că avocații tergiversează cazul și de fapt de o ședință la alta tot seama. În principiu eu am auzit ceea ce a comentat domnul procuror și vreau să menționez următoarele. În cauza contestării ordonanței procurorului general, deja noi am ajuns la susținere verbale și instanța de judecată s-a retras în camera de deliberare pentru a se pronunța asupra contestației aduse. Deci, nu noi suntem acei care am decis reluarea examinării contestației, dar instanța de judecată a decis pentru a nu admite încălcarea dreptului lui Gorbunțov și a celorlalte părți în proces. Prin urmare, în cazul în care procurorul a asigurat citarea apărătorului lui Gorbunțov, apărarea consideră, ca să nu fie discriminatoriu celelalte persoane în dosarul penal, pentru că mai sunt încă trei persoane care sunt direct cointeresate, statutul cărora noi nu-l cunoaștem. Procurorul până în prezent nu ne-a prezentat nouă, deși susține că a prezentat materiale demersul privind la aplicarea măsurii primare arest. Declarăm cu toată certitudinea că noi astăzi nici dânsul nu cunoaște ce statut are domnul Usatăi, a avut în dosarul intentat în 2011. Acest răspuns dânsul l-a dat afirmativ în instanța de judecată la întrebarea judecătorului de instrucție. Prin urmare, noi dorim să fie prezentat de către procurorul următoarele acte. Nu, cum susține dumnealui, tot dosarul, că este evident că este o taină a închetei. Dar, interogarea, să vedem ce statut are domnul Gorbunțov. Este dânsul recunoscut ca parte vătămată? Este cererea cu privire la intentarea dosarului pe umor, cu privire la reluarea examinării cauzei? A fost interogat domnul Usată? Ce statut are? Ce a declarat dumnealui? Deci, acestea sunt probele. Mai mult ca atât, procurorul susține că doar Usată și Gorbunțov este vizat în infracțiunea prevăzută de articolul 190. Țin să reamintesc și domnul procuror cu această ocazie că de comiterea infracțiunii prevăzută de articolul 190 alineatul 5 sunt învinuiți 4 persoane, după cum știți, Davitean, Malarciuc, Usatăi și Cioban. Adică lor le se impută la toți că în 2011 au creat un grup criminal și au însușit la Gorbunțov aceste acții de la Universal Bank. Prin urmare, necitarea acestor persoane în instanța de judecată, care deja le-au fost înaintată acuzația, se va considera o încălcare a drepturilor acestea, fiindcă noi nu putem să facem un tratament diferențiat în ceea ce ține de Gorbunțov, trebuie să-l cităm pe orice metode, iar pe ceilalți participanți la proces, care în prezent sunt arestați și care nu au posibilitatea să vină în instanța de judecată, măcar cel puțin, să nu-i cităm ca să-și realizeze dreptul lor. Ei decid. Doresc să vină, doresc să trimită sau să angajeze un avocat sau refuză să vină. Dar noi trebuie să avem citarea lor legală. Prin urmare, de atâta noi și apărătorii am solicitat să fie prezent Boțan, care a contestat ordonanța de procurorul general, care este direct vizat în ordonanța de pornire a urmăririi penale încă în 2011. Și în cazul în care celelalte persoane au statut de bănuit sau învinuit sau parte vătămată altele persoane în cauza penală privind incriminarea 190 aneatul 5, cu siguranță noi vom insista ca aceste persoane să fie interogate sau citate în instanța de judecată pentru a se le respecta dreptul lor procesual. Noi nu putem să admitem ca domnul Gorbunțov să fie diferențiat decât celelalte persoane. În cazul în care se pretinde că
că este un proces echitabil, cu respectarea tuturor drepturilor, a tuturor participanților în proces. Deci, mâine, procurorul, deși a anticipat că se va tergiversa, cu adevărat, noi am spus că, domnul președinte, dați să stabilim o dată, ca să putem, apărarea să poată lua cunoștință cu materialele, ca să fie pregătiți în instanță. Deci, evident, că dacă va fi prezentate acele materiale care va afecta și dreptul și interesul altor participanți, noi vom solicita și prezența acestor persoane, fiindcă noi, apărarea, avem întrebări pentru a elucida toate circunstanțele. Prin urmare, judecătorul a admis demersul apărării, ceea ce ține de a obliga procurorul să aducă materialele dosarului, l-a obligat să aducă acele circunstanțe noi descoperite sau recent descoperite care au servit temei pentru reluarea urmăririi penale și demersul cu privire la interogarea domnului Usatăi a rămas ca să fie discutat în ședințele precedente. Mulțumesc. Mai multe ori s-a spus cuvântul tărăgănare. Poziția dumneavoastră. Procurorul spune că avocații tărăgănează. Eu nu cunosc acest cuvânt tărăgănare, eu tergiversare cunosc de acelea cuvânt. Eu am fost destul de explicit atunci când am spus că noi am solicitat și am ajuns la susținere verbale. Este judecătorul care a emis încheiere cu privire la reluare. Deci judecătorul prin încheiere a hotărât ca să fie invitat și ceilalți participanți la proces pentru a nu se încalca dreptul și interesele lor. Prin urmare, noi realizăm un drept, dreptul la apărare a domnului Usată. Noi vrem să ne expunem asupra tuturor circunstanțelor, iar necitarea celorlalte persoane, cum a menținut și procuror atunci când s-a pus în discuție citarea lui Gorbunțov, să nu fie temei de casare. Păi de aceea și noi susținem, pentru a nu a da temei de casare instanței de recurs, să examinăm sub toate aspectele, minuțios, toate obiecțiile aduse împotriva ordonanței procurorului general.